Hei, salut, prieteni! Este extraordinar de dimineață. Cu asta de est nu mă lasă să dorm și eu până mai târziu, mă programează numai la ore de-astea. Dar asta este pentru că mergem astăzi cu Range-ul să schimbăm plăcuțele de pe față, pentru că nu vreau să le mai las ca pe alea de pe spate, deși martorul s-a prins deja cum că n-aș mai avea plăcuțe. Așa că va trebui să vedem cât de uzate sunt. Nu s-a mai mers mult cu mașina de când a apărut martorul, dar vedem acum. O chestie importantă de spus în video ăsta este că coasta de azi nu s-a redeschis, s-a mutat de unde era, dar nu s-a redeschis încă pentru public, pentru că încă este în amenajare la nou spațiu. Și bineînțeles că nici nu pot să vă spun unde este nou spațiu. O să aflați în momentul în care fac băieții deschiderea oficială. Tocmai ce am plecat acum de la coastă și se pare că nu am centura, dar eu am centura. Problema e că aici pe scaun este camera, care este atât de grea încât senzorul crede că e cineva pe scaun. Foarte tare. Și am ajuns acasă, am luat-o și pe Ana și astăzi vreau să fac un semi-review la niște produse Navitel pe care le-am primit acum ceva vreme. Am fost ieri la un eveniment organizat de ei în care au prezentat compania, ce vor să facă în România. Ei au prezentat mașina cu care cartografiază străzile și e mașina care se ocupă de România. Înainte să merg la eveniment, mă întrebam serios de ce ar mai folosi cineva astfel de produse, un GPS standalone când poți să ai Maps sau Waze sau orice altceva pe telefon. Acum înțeleg un pic utilitatea chestiilor răsturate pentru că sunt foarte simplu de folosit pentru oamenii care nu se pricep neapărat la tehnologie. Plus că Navitel oferă și un soft cu care poți să folosești fix navigația lor pe telefon sau pe tableta pe care o ai tu. Dar pe lângă asta ai și update-uri pe viață la harta, cum ar veni. Indiferent ce update-uri fac ei, le primești și tu, am impresia că de 4 ori pe an, nu? Ei fac update-uri cam de cel puțin 4 ori pe an. Da. Dar se pot face și mai des. Da, în caz că se construiește un pod, o stradă, ceva, o primești mai des. Dacă nu, în mod normal, la 4 luni, cât un update. Ia, Ana, ține tu asta. Hai să desfacem asta, să-l testăm un pic, să vedem care e diferența între un astfel de produs și un telefon. Pentru că, din punctul meu de vedere, cu asta se bat ei. Aici avem altceva, vorbim imediat despre chestia aia, e cu totul altceva. Aici GPS-ul lăsăm deoparte momentan. Să vedem ce primim aici. E tare asta. Ia să vedem. Cred că o să poți folosi și la altceva. Wow, dar stă super, super, super bine prinsă. Parbrizul este crăpat pentru că mi-a venit o piatră în el și s-a crăpat. O să-l schimb cât de curând. Vrei să filmezi cât te despart? Da, uite, fix acolo a venit piatra și de acolo s-a dus și stânga și dreapta și în sus. Și... hai să vedem aici. Avem aici și un pod pentru hărți pe care nu o să-l arătăm. Hai să vedem asta. Foarte tare, calitativă treaba. Ia pune mâna. Vezi? Cauciucat așa. Și ecranul e foarte tare pentru că nu e, vezi, nu reflectă lumina, e mat așa. Și în soare e ok asta. Păi da, pentru că în soare îl folosești, în mașină îl folosești, deci trebuie să fie așa.
Hai să vedem dacă are baterie sau trebuie conectat la... Foarte șmecher ăsta. E foarte, foarte tare arcul ăsta de aici. Ceea ce înseamnă că va sta super bine în, în ăsta de aici, în brichetă. Sunt multe chestii astea de le bagi la brichetă care... De fapt, multe mașini care au mai largă chestia asta sau uzate sau... De exemplu, la BMW e foarte flimsy chestia aia. Cu siguranță stau să stea bine și în BMW. English, English, Jane. Legiu pane. Ana nu știe să vorbească engleză. Silvia, alege pe Silvia, e spaniol. A llegado al lugar de destino. A llegado al lugar de destino. Gata, Jane, lasă-vă, Jane. License agreement, yes, accept. Este mult mai calitativ produsul față de ce mă așteptam eu. Și pare un ecran cu rezoluție bună. Plus că e foarte tare că nu reflectă lumina. Să vedem dacă avem hărți. El are aici un slot de micro SD. Nu știu dacă avem la noi un card micro SD. FM transmitter. Pă, poți să pui muzică. Și ți-l dă pe FM. Romania installed. Nu avea satelit să găsească. Hai să ne plimbăm un pic să vedem. Problema era că nu avea sateliți suficienți. Eram în niște blocuri pe acolo și nu avea sateliți. I-am dat să mergem la Giurgiu. Ca idee. Demorut. Show. Mergem să vedem ce face în mers. Foarte mișto ideea de transmitere pe FM, dar nu ține legătura constantă, adică transmite pe FM doar când zice ceva. Și dacă ești pe o frecvență asta unde nu-i nimic, se aude așa. Mi-ar plăcea să transmită constant, să transmită un sunet alb, să nu am ratat intrarea, dar hai să vedem ce se întâmplă acum. Vezi? Să zic eu că eu have left the route. L-am agitat pe aici în spate. Aici are toate hărțile care sunt instalate pe el. Bănuiesc că e cam toată Europa, văd. Media player. Asta e interesant, poți pui muzică pe el, dashboard. Ai și chestia asta. N-am mers cu 176, nu știu care e faza. Probabil că luase prima oară locația aia din Hong Kong și după aia m-a dus în 3 secunde aici și a zis, frate, ai mers cu 7000 la oră. Da, în principiu GPS-ul este un device despre care... 200 meters, sharp right. Despre care nu poți să spui foarte multe. Dacă te duce unde ai de mers și te duce pe o rută bună și vezi ecranul foarte bine, e super tare. E un ecran mare, de 7 inch am impresia. Avem sistemul de operare este Windows pe el, procesor de 800 de MHz, RAM 256 de MB, slot de card microSD, foarte tare asta cu microSD, pentru că am impresia că dacă pui muzică de pe el, rezolvă problema despre care vorbeam mai devreme, că transmite doar când vorbește. Dacă transmite muzica non-stop, probabil că întrerupe un pic muzica, spune ce are de spus și pune muzica înapoi și e mult mai ok așa. Dacă îl folosești să pui pe FM transmitter și să pui muzică de pe el. E foarte bine construit, mare, ecranul sunt surprins cât de bine se vede în lumină pentru că nu reflectă lumina deloc. O să încerc să vă las link în descriere către ăsta și cel mai probabil o să-l dau cadou unuia dintre voi GPS-ul ăsta, pentru că eu nu folosesc, dar ce la range are el navigația lui, iar Fabia are navigația mare integrată în ea, nu mi-ar fi de folos și un GPS. Așa că spuneți-mi, credeți că un GPS mai este de folos oamenilor acum în anul 2018? Și dacă da, de ce? Și dacă nu, de ce? Asta e întrebarea de astăzi. Bun, hai să încheiem cu ăsta și să vă arăt alt device mișto. Foarte tare asta, Ventus asta. Trage foarte mult în jos levierul ăsta și o strânge foarte bine. Poate vă dau GPS-ul fără asta. Să țieți în mână. Eu am găsit că să zici, poate o să vă dau cu asta. Poate nu. Spune că era o glumă.
Dai seama că era o glumă. M-am gândit mai bine, de fapt Ana s-a gândit mai bine și o să facem concursul acum. O să vă las în descriere un link către o postare pe Facebook cu poza acestui GPS. Trebuie să dați share la acea postare public ca să pot să văd share-ul și să comentați de ce vreți acest GPS și la ce îl veți folosi. Și eu voi alege din share-uri. Voi alege. Când voi alege câștigătorul, vom vedea și ce a zis câștigătorul, de ce vrea să folosească acest GPS. Dar trebuie neapărat să dați share la postarea aia, share public, ca să pot să-l văd. Bun, mai departe. Tot de la Navitel am o cameră, asta, care este montată deja pe Fabia. Asta o să vă arăt în zilele ce urmează. Este deja montată pe Fabia, pe parbriz și stă acolo non-stop. Nu o mai desfac, dar mai am o cameră pe care am primit-o ieri la evenimentul lor, care pare că e mult mai șmecheră. Ecran de 2,7 inch, 120 de grade unghi de vizualizare, card micro SD, detecție de mișcare și senzor Sony. Așa mică e? Am impresia că e mai mare. Hai să o lăsăm pe asta, mă uitam de parte. Uite, vezi, asta este fix la fel ca cealaltă. Are o montură de asta cu dublu adeziv, care nu mai iese de aici. Dacă o pui, nu mai iese. Așa, de fapt, nu, uite, are și ventuză. Are și ventuză. Ia să-l punem aici, să vedem. Punem mai jos decât am pune în mod normal, ca să putem să o filmăm. Extraordinare, deci ventuzele astea de la Navitel sunt super șmechere. Sunt cele mai țapene ventuze pe care le-am întâlnit eu până acum. Asta este camera, filmează 1080. Cablul ăsta, ca și la aia pe care o am eu pe Fabia, este foarte lung. Eu l-am ascuns, camera în Fabia este undeva aici, undeva aici lângă oglindă. Așa, am ascuns cablul, l-am dus pe aici, pe sub ăsta, pe aici, pe sus, prin stâlp, pe sub scaun și vine exact aici, între scaunul pasagerului și consola centrală, să pot să-l bag la brichete imediat. Și nu se vede. Nu stai cu fire prin mașină, este super lung ăsta. Cred că fix de asta e atât de lung. Și vine în sus, deci tot poți să-l pui aici așa și să duci cablul în sus și aia e. Și ca și aia, poate fi scoasă. Să lași doar suportul și o pui aici așa. Dacă vii prea, poți faci timeless, poți faci slow motion. Slow motion 8x. Foarte tare. SD card not inserted. Yes, boss, I know. I don't have. N-ai mă niciunul? Nu am la mine, n-am GoPro la mine. N-am drona la mine, n-am nimic. Bun, am montat camera și hai să dăm o tură pe aici, prin cartier. Car vlog, un Navitel CR900. Da. Hai să vedem cum merge camera asta pe post de camera de supraveghere în interiorul mașinii. Deci asta este camera. La momentul ăsta în vlog voi ați văzut deja cum filmează și cum se vede. Scoate în carosă aici să nu uităm, pentru că este al tău. Nu sunt foarte multe de spus despre, din nou, despre un astfel de device, nu sunt foarte multe de spus. E un device practic care trebuie să filmeze bine, să filmeze cât mai larg și să te poți baza pe el când se întâmplă cât un rahat prin trafic, pentru că de asta este foarte important să ai o astfel de cameră, pentru că se întâmplă tot felul de chestii în trafic, de multe ori nu este vina ta, dar poate părea că este vina ta dacă nu ai o probă. Dacă ai o probă, este foarte, foarte simplu. La noi se întâmplă foarte multe chestii, se dă lumea jos cu bâte, cuțite și pistoale și atunci o astfel de cameră, atât în față cât și în spate, este super, super importantă. Ca și cu GPS-ul și camera asta o voi da cadou uneia dintre voi. Bineînțeles, care vrea o cameră auto, care nu are, care consideră că este folositoare.
același lucru, o să las un alt link cu o altă postare exact cu această cameră. Share la postarea aia, public, și spuneți-mi în comentarii de ce credeți că este folositoare o astfel de cameră. E simplu, iar eu voi alege din share-uri, din nou. Share-ul să fie public ca să pot să le văd. Pe 7 mai voi face extragerea. Aveți o săptămână și un pic să vă înscrieți. Pe 7 mai voi extrage un câștigător, atât pentru cameră cât și pentru GPS-ul ăla. Cam atât, o să trecem în Fabia să vă arăt și cealaltă cameră, ca idee, doar un pic, pentru că este sistemul de montare un pic mai interesant la aia decât la asta. Dar trecem acum să vă arăt. Hai că am ajuns în Fabia și asta este camera pe care o am eu, cam așa arată, are și un ecran pe spate aici mic. Și sistemul de prindere arată cam așa, este legat acolo la curent, după cum v-am zis, este dus pe aici prin stâlp. Și camera o pui așa. O lege aici. Și bine, nu este amturiză acum, dar... Asta e. Cam asta este. Și asta filmează tot 1080. Da. Numai că e mai mică. E mai mică, da. Și mi se pare că e mai wide cealaltă. Și nu are atât de mult loc de manevră. Se mișcă mai bine. Dar asta e mișto că îl păstrezi acolo și ai scos camera de aici și gata. Bine, nu are baterie, că a stat fără. Mă scos și rămâi cu chestia asta sus aici, care na, nu ți-o fură nimeni, nimic, trebuie doar să... Și nici nu consumă curent, am impresia. Hai băga camera aici. Ha, și ne pornim și gata. Hai, dai drum. Asta e? Asta? E pentru GoPro, e o montură de GoPro. Ar trebui să vedem cum filmează și asta? Da. Dăm cardul, la montură scurtă. Mașina nu e rece, ca să știți. Deci pot să dau în ea. Miștiți. Că nu-i rece. Cam așa filmează camera mea, asta n-am cum să vi-o dau pentru că e deja prins aici pe parbriz și nu o să mai desfacem vecii vecilor, dacă se desface se strică, dar e utilă, o camera auto e foarte utilă. Și am ajuns acasă și am uitat o chestie, am uitat de ăsta, este un GPS mai mic, am uitat că l-am și pe ăsta, am uitat să-l iau dimineața cu mine, să vi-l arăt și pe ăsta repede și o să-l pun și pe ăsta la concurs, deci astăzi se pot câștiga 3 device-uri de la Navitel. Wow, este identic ca și construcție cu ăla mare. Arată cam așa. Tot o ventuză asta șmechirare. Dacă câștigă aceeași persoană ambele GPS-uri, o ventuză la băiatul. Bun, deci o să aveți în descriere 3 link-uri. GPS-ul mic, GPS-ul mare și camera. Dacă vreți, puteți să participați la toate 3. Cine știe, poate le câștigați pe toate, nu se știe. Pentru că extragerea o voi face random. Aceleași reguli și la asta. Share public și să-mi spuneți de ce vreți acest GPS și ce faceți cu el și de ce credeți că e folositor. Pe lângă linkurile cu postările pe Facebook cu giveaway-ul, o să vă las în descriere și linkurile de la toate produsele astea, să vă uitați și voi la ele mai în amănunt. După ce m-am jucat un pic cu produsele astea, pot să înțeleg utilitatea unui GPS, eventual un GPS pe care îl lași în mașină non-stop. Ideal ar fi ca la noi în țară să nu se fure, dar aia este. Dar acum înțeleg utilitatea unui GPS și chiar și așa, dacă nu cumperi un GPS, poți să cumperi aplicația lor de mobil și e același lucru cum ar veni. Cam atât pentru astăzi, nu uitați să vă abonați dacă n-ați făcut deja, să lăsați un like dacă vă place ceea ce fac, să dați share să vă vedeți prietenii voștri și ne vedem mâine.